Bună seara, suntem data de 8 aprilie, am mai revenit cu un filmuleț la acest cireș ca să formăm o tulpină să nu mai avem mai mulți lăstari, ca să pornească ceva mai sus. Trebuie să rupim acești ochișori care vedeți pe tulpina cireșului. E un pui de un an de zile, e mai viguros, mai gros, cumpărat, să vede că e altuit, uitați ochiul. Și trebuie să rup acești ochișori, ceea ce vă sfătuiesc să faceți și dumneavoastră. Și o luăm de la bază de aici, unde se vede ochișorul ăsta primul. Uitați, îl rupem, uite așa, vedeți, da? Rupem. Rupem și pe acesta, uitați, așa. Rupem și pe acesta, care e pe lateral. Rupem și pe acesta de aici. Așa. Ca să nu-i dea voie să mai crească. Eventual era bun un cuțitaș, da, merge și cu mâna. Așa, rupem și pe acesta. Uite așa. Ca să formeze tulpina, să nu mai mănânce, să nu mai lăcumească din pomișor. Și dacă vrem să lăsăm mai sus, putem să lăsăm pe așa doi, în caz de mai luăm din altul, să nu mai stricăm din pom. Și rupem și pe aceștia. Și pe aceștia de aici. Și pe acesta. Și pe acesta de aici. Așa. Și uitați ce frumos arată. Și până aici putem să dăm, de la ochi în sus, putem să dăm cu var. Dar n-am acum var contra carieni. Uitați. Dacă vrem să lăsăm mai pe toc, la anul, în primăvară, putem să mai reducem de aici așa. Uitați de aici așa. Vedeți? Și îi se formează o coroană de 3 rămurele. Cam asta e filmulețul la acest pui de cireș. I-am făcut și o copcă aici ca să dau cu apă, că nu mai plouă. Și o să mai review cu un alt filmuleț. Dacă vreți să vă abonați, dați un like. Abonați-vă la canalul meu. O seară frumoasă vă doresc, vizionare plăcută!